Uite, acum am o scenă de filmat. Da, dar n-ai filmat! Ba, filmat! Ai ajuns pe coborâri. Încet! Încet! Bețaș! Bravo! Ce se întâmplă, domnilor? Am făcut o mică pană. Merg. Și tot în față să vezi ce ai de urcat iară. Ce pluton serios aici. Ca să nu urcăm aici sus, că dacă prindem valea asta de urcăm aici sus, e mai criminal. Foarte faină. Ah, ce faină! Oh! De ce crezi că stăm aici? Mai puteți, ai? Hai că e gata. Dar trebuie să traversăm dealul ăsta din față. Uite, coborâm în satul ăsta de aici și după aia urcăm dealul ăla și după aia coborâm la mașină. Decât atât. Haide, că măcar e frumos, mergem prin rapid. Dar nu știu exact pe unde e urcarea, vedem noi. O să băgăm un punct la asta. Uite lanțul cum e. Așa că nu știam de ce nu se mai dă pedala, uite. O să-l... Nu suntem întregi la care. Nu avem minte deloc. Dar cred că mai rău o facem.
Se strică utilajul, mă. Nu mi-a mai căzut la. Dar voi cum ați apărut aici, că voi trebuia să veniți din stânga. Acum Păi nu mai e- am încerc să fac traseul. Noi am coborât, uite, de acolo.